Salut! Bine v-am găsit la primul episod din Vânătoare pe Poteciuitate. Eu sunt Radu și m-am gândit ca pentru început să vă prezint arma cu care vânez. Este vorba de un boc în calibrul 12-76 de la Baikal, model cu două trăgace, lemn de nuc. Arma are sistemul de ejectoare și sistemul multișoc. Modelul de față se numește MP27M de la Baikal. Pentru cei care nu sunt familiarizați cu armele de la Baikal, MP27 este numele modelului boc de la Baikal cu țevi lise, indiferent de calibru în care este făcut. Litera E vine de la faptul că are sistemul cu ejectoare, iar litera M de la sistemul de multișoc, de șocuri interschimbabile. Arma am achiziționat-o acum o lună și un pic, înainte de sărbători. Deci este ca și nouă, nu am folosit-o la foarte multe vânători. În zona aceasta a țevilor avem sistemul de șocuri interschimbabile. Eu am montat pe țeava de sus șocul full, iar pe țeava de jos șocul de jumătate, de 0,5. Arma a venit cu 3 șocuri, acestea două care au fost montate pe țevi și un al treilea șoc, care arată cam așa. Este vorba despre șocul de 0,25 pe care îl folosesc pentru proiectil unic. Bronajul țevilor este destul de frumos, este uniform, nu prezintă neuniformități. Cătarea este destul de mică în dimensiuni, mie îmi place foarte mult acest aspect pentru că eu consider că o cătare mai mică mi-asigură o precizie mai mare. Șina cătării are un model, partea superioară antireflexie, ca de altfel la toate armele. Este ventilată. Un lucru interesant de care eu am ținut cont și mi-a plăcut dintotdeauna la armele rusești este prinderea suportului curelei. Acesta este sudat pe țeava de jos și nu o să am niciodată probleme cu el să se desfacă. De ce spun asta? La alte arme am văzut că suportul curelei este prins cu ajutorul unui colier pe șina aceasta dintre țevi, cu ajutorul a 4 șuruburi. Problema la acest tip de prindere cu șuruburi este că în urma tragerii cu arma, vibrațiile duc la deșurubarea celor 4 șuruburi și dacă nu suntem atenți să le strângem periodic, riscăm să le pierdem și să ni se desfacă suportul curelei. Țevile sunt cromate la interior, deci nu o să am niciodată problema cu rugina sau să mă trezesc că o să fie atacate de pulberea cartușelor. Au o lungime de 71 de centimetri. Ajungem în zona ulucului, să vă spun și despre acesta câte ceva. Ulucul este frumos ca și formă, destul de atent realizat. Se pare că rușii au fost atenți când au făcut această armă. După cum observăm, luftul este uniform între lemn și metal pe ambele părți. De asemenea și în zona aceasta. Este foarte important ca la uluc lemnul să nu atingă de țeavă, pentru că va freca pe țeavă, va îndepărta brunajul și în timp o să apară rugina în zona fără brunaj. În partea de jos avem sistemul clasic, cheița aceasta sau lingurița de deschidere și desfacere a ulucului. Pe lateral avem o zonă careată destul de frumoasă ca design.
Vă spuneam, lemnul este de nuc. Personal îmi place cum arată și ca nuanță și ca fibra lemnului. Să așez arma puțin mai bine. Mai departe ajungem la zona basculei. Îmbinarea între lemn și metal este foarte atent realizată și în partea aceasta. Un lucru interesant, lemnul are 1 mm sau 2 în plus ca grosime față de partea metalică. Cu ce mă încântă aspectul ăsta, vă spun imediat. Să presupunem că în 5-6 ani, după folosire intensă la vânătoare, lemnul se va zgâria. Eu pot să intervin asupra lemnului și să șmirgheluiesc până îndepărtez zgârieturile și în urma acestui proces lemnul nu o să devină mai îngust decât partea metalică. Pot să fac lucrul ăsta, cred că de 2 sau de 3 ori, astfel că peste 10-15 ani aspectul lemnului o să fie același ca și acum. Zona de îmbinare între componentele metalice în dreptul basculei este din nou atent realizată. Nu avem lufturi inegale sau zone care să se simtă aiurea la atingere. Ales linia aceasta de îmbinare este foarte, foarte bine realizată. La Artea Armei am văzut că aici mai au probleme cu minările. Un detaliu destul de interesant, aici în lateralul basculei, pe ambele părți, avem câte o gravură, o mică gravură, care se pare că e realizată manual. Mi-am dat seama de acest aspect, cum că e realizată manual, pentru că dacă ne ajută aparatul să focalizăm, încă se mai văd urmele lăsate de daltă. Aici, la zona de îmbinare între țevi și detunătoare, avem mascată linia din nou printr-o gravură. Modelul antireflexie se schimbă, lucru întâlnit la toate modelele BOC. Îmbinările, după cum putem vedea, sunt atent realizate. O să trec pe partea aceasta, inferioară. Aici avem câteva marcaje, încă nu am căutat să văd ce înseamnă. Avem ștanțat modelul armei, locul unde a fost fabricat, sigla de la Baikal. Îmbinarea din nou atent realizată între lemn și partea metalică la pat. Pistoletul are forma clasică, mai arcuită a modelelor BOC. Am observat că la armele juxtapuse pistoletul are o formă mai dreaptă și mai lungă. Dintotdeauna am apreciat forma aceasta de pistolet și mi-a venit cel mai bine la mână. La acest model, în capul pistoletului, lipsește medalionul acela din plastic sau din textolit, cum aveam la armele mai vechi, mai ales la armele dinainte de Revoluție. Și terminația gardei trăgaciului s-a schimbat, acum este rotundă, înainte era ascuțită. Să așezăm puțin arma să vedem dacă stă. Aici avem levierul sau pârghia cu care deschidem arma. Siguranța, forma clasică a siguranței de la BOC și de la armele rusești. Un aspect destul de important pe care l-am observat la această siguranță, de fapt la toate siguranțele de la armele rusești, în momentul în care o împingem în față, scoate foarte puțin zgomot. Doar când o retragem face ceva mai mult zgomot, face un click. Dar când o împingem în față, scoate foarte, foarte puțin zgomot. Lucrul ăsta mă ajută, mai ales la vânătorile la pândă, să presupunem că dacă mă surprinde o vulpe și intră în bătaia puștii,
După ce polez, în momentul în care împing siguranța în față, am foarte puține șanse să fiu auzită de vulpe și mai multe șanse să o dobor. Lemnul patului destul de frumos, n-am avut nimic de comentat. O fibră destul de frumoasă și un colorit interesant are lemnul. O zonă caroiată. Patul armei se simte foarte bine la mână, în zona aceasta a pistoletului, asigură o priză foarte bună. Liniile sunt destul de frumoase. N-am văzut pe nicio armă rusească nouă să aibă pistolet, să aibă obrăzar, dar nu mă deranjează. În partea de jos a patului avem o talpă de cauciuc cu rolul de a mai amortiza din recul. Observa că la armele fără ejectoare și fără șocuri interschimbabile, talpa aceasta de cauciuc este schimbată cu una de plastic sau de textolit. Cam așa arată arma. Acum să vă prezint și aspectele care nu mi-au plăcut la această armă. Primul aspect ar fi, dar cred că e mai mult un mof personal, după înșurubarea completă a șocurilor. Acestea nu vin la același nivel cu țeava. Intră puțin mai adânc, dar nu cred că afectează precizia și tirul armei. Aici, în zona aceasta de lipitură între țeavă și șină și la șina cătării a apărut puțină rugină. Nu m-am așteptat la treaba asta fiind o armă nouă, dar cu puțină răbdare și timp, cu ajutorul unei scobitori, o să îndepărtez rugina din zonele acestea. Foarte important să nu folosiți niciodată un obiect metalic pentru a îndepărta rugina de pe brunaj, pentru că o să îndepărtați brunajul, o să-l zgriați și în timp acolo o să apară și mai multă rugină. Totdeauna folosiți un obiect din lemn sau, mă rog, un obiect care să nu zgârie brunajul. Un alt aspect care nu mi-a plăcut, forma cheii de șocuri, din cauza că are porțiunea aceasta foarte scurtă, în momentul în care strâng șocul, de multe ori mai sare din orificiile acelea în care intră cheia. Probabil dacă ar fi fost puțin mai lungă porțiunea aceasta, ar fi asigurat o stabilitate mai mare și aș fi înfiletat și desfiletat cu multă ușurință șocurile. Dar cu atenție trec și peste aspectul acesta. Din nou, am mai avut puțină rugină pe câmpul țevilor, dar o să am grijă și de zonele acestea și după fiecare vânătoare, după ce o să șterg arma pe interiorul țevilor, o să șterg cu o cârpă cu ulei pe exterior. Un alt aspect, dar nu știu dacă așa a venit arma sau s-a întâmplat după folosire. Aici am o crăpătură. Posibil să fi plecat crăpătura asta la primele focuri de armă, nu-mi dau seama exact. În zona aceasta nu mai am alte lucruri de reproșat, doar aici, în lateralul zonei unde este siguranța, am un luft cam de 1 milimetru prin care o să intre praf în zona mecanismelor și trebuie într-un fel sau altul să fac ceva să îndepărtez luftul. Luftul acesta este și în partea de sus și în partea de jos, nu știu cât de mult se vede din cauza luminozității pentru că este puțin înnorat. Cam așa se prezintă arma și cu bune și cu rele. Cam atât pot să vă spun după o lună și câteva zile de când o am. Să vedem pe viitor cum se va comporta, dar până acum sunt mulțumit de cum arată și de cum se comportă. Arma am probat-o puțin să văd grupajul la cartoane. Am pus un
un carton, de fapt o coală mai mare de hârtie, undeva avea în jur de 70 cu 70 de centimetri. Am plasat-o la 35 de metri distanță. Am folosit o alică de 3,5 mm. Am tras cu fiecare șoc, cu toate cele 3 șocuri. Am tras cu mai multe tipuri de muniție, pentru că nu toate mărcile de cartușe, toate tipurile de muniție grupează la fel. Am găsit marca de muniție care se împăca cel mai bine cu arma și pe asta am folosit-o la vânătoare. Aștept și părerile voastre. Cei dintre voi care mai aveți bocuri de la Baikal, mai ales în calibru 12, să-mi spuneți voi ce rezultate ați avut la vânătoare, dacă sunteți sau nu mulțumiți de armă și orice altă părere. De asemenea, aștept și criticile voastre și sfaturile, pentru că doar prin critică îmi pot îmbunătăți calitatea videoclipurilor. Să spuneți dacă am vorbit aiurea, dacă am vorbit pe lângă subiect, să-mi spuneți ce v-a plăcut la acest videoclip. Zic că să lăsăm cam atât pentru astăzi. Până data viitoare, fiți cu ochii în patru, pentru că niciodată nu știm de unde sar iepurile, și cătare plină tuturor. La revedere!